Suntem la intrarea în Târgu Neamț dinspre Fălticeni și aici unde este dealul acesta vedem o rez de cazemată acoperit acum de bălării. Urmărești punctul gardului, stâlpul gardului. Da, și vom merge împreună cu domnul Lucian Georgescu să discutăm despre situația frontului la sfârșitul celui de-al doilea război mondial. Aceasta este o altă cazemată de pe linia de cazemate care pornea de la Târgu Neamț până la Galați, cu cazemate cam din 400 în 400 de metri. O linie considerată inexpugnabilă. Dacă asta e prima cazemată, cea care am văzut-o adineauri, este a doua cazemată și continuă tot așa. Cu toate că eu am văzut odată niște hărți vechi, era și în Băi. Și în Băi, da? În față este linia frontului de la Târgu Neamț. Deci, spre culmea dealului frontului de la Târgu Neamț. Linie de apărare armate române. Linia de apărare armate române. Iar aici vedem o rămășiță din fostul alineament de cazemate care mergea spre sud până la Galați. În zona orașului se găsesc foarte multe cazemate pe acest alineament. Toate sunt distruse, au fost aruncate în aer de armata rusă, iar aceasta de aici s-a păstrat mai bine pe acest moț. Celelalte sunt gropi umplute cu apă. Deci de aici, de la Băile Ocliz, începe lanțul de cazemate, paralel cu culmea Pleșului, care ocolea orașul Târgu Neamț, cartierul Blebea, Timișești, Păstrăveni, Valea Moldovei, spre sudul Moldovei, pentru apărarea teritoriului național. În martie 44 erau pus în funcțiune deja, că armata rusă ajunsese pe frontul la Răucești, Oglez, Târgu Neamț, Iași, în atac. Armata română a încercat să le asigure, să li se opună. Nu au putut să treacă prin sistemul de fortificație făcut de cazemate, câmp minat și sunt baraje anti-infanterii, nu au reușit să traverseze, cu toate că au făcut câteva atacuri de atacat în zona Făgețel, Blebea. Au ajuns din mărturile cetățenilor care au prins în copilărie, au ajuns la apa Ozanii pe un culoar în fața unei cazemate, în marginea Blebei, dar bineînțeles că au fost toți secerați, pe deal de la Boiește, de alte trupe militare. dealul de la Boiește acolo cu antrenele. De deal la Boiește au fost artilerie și infanterie și acolo a asigurat protecția în spatele orașului, linia Blebe. Bineînțeles că rușii forțând nota, văzând că n-au șansă să treacă, pentru că din cazemate se executa foc în față și pe lateral. Au încercat să găsească altă cale. Au găsit un loc slab, locul slab pe care armata română îl apăra mai puțin. Îl apăra mai puțin, era zona împădurită de pe Valea Culeșe, unde acum Mănăstirea Sfânta Cruce, în Poiana Cruce, cum treci din Poiana. Aha, și unde vom merge? Unde vom merge spre deal la Nemțușor. Se vede cumva cam pe acolo. S-au retras, au trecut podul la Moldova și au încercat să facă diverse poziții provizorii pe câmpurile din zona satului Răucești. Bineînțeles că în câmpurile nu pot să reziste. Și acolo sus, pe vârful de acestui deal, Cioroiu. Unde au fost un element de apărare provizoriu. Armata română s-a retras pe fortificația Pleșului. Deci alineamentul ăla s-a pierdut. S-a pierdut și l-au ocupat rușii. L-au ocupat rușii și au venit aici. Rușii au făcut două rânduri de tranșerii paralele cu tranșerii românești în zona Făgețelului, la sub 100 de metri distanță din tranșerii. Făgețelii, pădurea care se vede acolo, unde sunt oile, dacă vezi, departe. Acolo era foarte aproape frontului. Bineînțeles că eu au făcut linii de front peste Răucești Sud, Munteni, a trecut strada de la dincolo de Maria Vesela, Poiana, Brustur, dealul Lepăda, până la dincolo de Râșca, până la Gura Humorului, să spune. Din câte înțeleg, chiar în punctul unde suntem acum era linie românească. Punctul de inflexiune al frontului. Deci exact. Înspre nord urmărea linia Poalele Carpaților, ca un V, spre nord, ca un V, cu vârful marginea Băilor Oglinză. Așa. Ca un V. Și după care la 90 de grade se ducea spre Pașcani, Valea Moldovei, Pașcani, Băureni, Iași, Chișinău. Asta era alineamentul rusesc, unde noi ne-am retras. Ei au ajuns ei cu vârful lor în partea asta. Și practic rușii
au lovit puternic aici, la încheietura frontului. Au încercat să spargă, să treacă printre cazemate, nu au reușit, ajungând la Blevea într-o primă instanță, ce spun martori oculari. Mitraliorii de pe deal de la Boiștea și din cazemat i-au respins între Făgețel și pădurea cum se cheamă asta? Coverca. Coverca, Așa, da. Două dealuri acolo. S-au retras, nu mai încerca, că au văzut cu nicio șansă, pentru că loviturile de artilerie în câmp liber erau mari. Și reposta infanterii era puternic. Plus repet, sărmile ghimpate și câmpurile minare. Da, și în condițiile astea s-au îndreptat spre zona puternic împădurită, dar slab apărată de trupele române. De la Poiana Crucii, doi pieri Haidău, culmea dealului Nemțușor, dorind să ajungă la cota 970 din dosul Mănăstirii Neamț, da, deci, să coboare... Deci peste culmea din față, deja trecem în Valea Nemțișor. Ajungem în fața Mănăstirii Neamț sau în spatele Mănăstirii Neamț, zona Mănăstirii Neamț. Ca să evite linia de cazemate, că linia de cazemate începea de la Băi la Ognez. Ei au trecut pe acolo, unde era numai infanterii. Ei acolo au fost spargeri de front, s-au luptat la păduri cu infanteria rusă în atac. Și au intrat pe dealul Lebăda, au intrat în Poiana Lingurarilor, au intrat în Islazul Tărâța, Islazul Slatinii la Luncă, au urcat dealul Căprăriei, au coborât partea cealaltă, au reușit. Acolo a fost un front de vreun kilometru jumătate, 2 spart, au trecut peste 3 rânduri de tranșei românești, care erau toate în pădure. Da, le vom vedea cumva, da? Da, le vedem. Ei, aici nu s-au putut sparge front. Nu s-au putut sparge front. Ei aveau nevoie să treacă cu camioanele cu tunuri. Deci tunuri. în zona asta nu s-a spart frontul. Ei, de fapt, pe ei nu interesa infanteria, ei interesa tehnica militară, artileria și camioanele și cu materialele să treacă. Normal. Păi dacă nu poți susține altfel ofensiva. Infanteria lor era distrusă de infanteria română și în spate nu mai putea să intre, pentru că tunurile loveau bine în zona asta. În mijloace de transport rusești. Ei nu puteau să traverseze, ei aveau nevoie să traverseze cumva cu materiale, să deschidă cale de acces. Deci să forțeze Valea Nemțișor, respectiv Ozane, și să ajungă spre Ardeal, spre Transilvania. Ideea lor era să ajungă la Blebea sau în Târgu Neamț, să ocolească Târgu prin Humurești, peste Pod și să o iei spre Ardeal, ori spre Piatra Neamț, ori spre Piperic Petru. Asta era ideea, să ocolească orașul. Neputând aici, și-o dat seama comandanților, au încercat printr-o trădare, așa spune cartea, nu că spun eu, printr-o trădare, că pe acolo ar fi fost o potecă făcută de oameni căruțași, inclusiv lucrători în pădure care trăgeau lemne cu boi, care cărau lemne la vânători în partea cealaltă. Eu spun povestea, tu să înțelegi. Da. Și era mai puțin apărată zona noastră, pentru că fiind mulți copaci în fața, armata rusă în atac, comandantul nostru lăsat zona un pic mai puțin protejată. Deci în față, pe culmea dealului, culmea Pleșului, este ultimul alineament de tranșei al armatei române care a rezistat. A fost al 3-lea sau al 4-lea. Al 3-lea sau al 4-lea, mai era unul la vânători în partea cealaltă, făcut în păduri la Branește. A rezistat asaltul, da? Da. Dacă ar fi trecut de această culme, ar fi căzut direct în Valea Nemțișor, deci în spate, în Valea Ozane, da? Și ar fi avut cale deschisă spre Ardeal. Armata română avea artilerii pe deal la Bălțătești și pe deal la Sacalușești. Dar spre Piatra Neamț, armata română avea fortificații, da. Dar nu era linii de infanterie și fără linii de infanterie nu opreai forța vie. Probabil că opreai tehnica militară, dar rușii dacă au casă în Plăște, pe deal erau greu de scos.